Vă salut, băieți, și bine v-am găsit la un episod ceva mai diferit față de cum îl facem de obicei. Înainte să începem acest clip, aș vrea să știți că jumătate dintre cei care urmăriți seriile cu Football Challenge nu sunteți abonați la acest canal, așadar un subscribe m-ar ajuta enorm pentru a reuși într-un final cei 100.000 de abonați. În episodul de astăzi mi-ar plăcea să se strângă acolo 5.000 de like-uri, pentru că vom testa două tipuri de mingi diferite. Prima minge este de 60 de lei, vedeți, are eticheta pe ea, nou-nouță, și avem o minge profesională, băieți, de 600 de lei, cu care s-a jucat atât în Premier League, cât și în Liga 1. Așadar, vom vedea diferența dintre aceste două mingi și prima dată aș vrea să vorbim puțin despre prima minge, aceasta de 60 de lei. După cum observați, mingea este foarte lucioasă, fraților. Este lucioasă, lucioasă, lucioasă. Ambele sunt noi, v-am mai zis. Iar aceasta, dacă observați, are zinți peste tot. Peste tot are zinți. Așa sunt mingile profesionale, după cum vedeți. FIFA Quality Age Pro. Faptul că este originală 100%. Avem minge de minge în episodul de astăzi, fraților. Și haideți să vedem prima probă pentru a verifica aceste mingi. Prima probă, băieți, prin care vom verifica cele două mingi, este proba cântarului, ca la box. Vom cântări fiecare minge și chiar sunt curios dacă diferă greutatea mingilor. Prima este cea de 60 de lei. Ia să vedem câte grame are. Ar fi cam 250 de grame. Aici ar fi 300 de grame. Cam 250 de grame ar fi pentru prima minge, mingea de 60 de lei. Și a doua, stați să vedem a doua, mamă. A doua, fraților, mingea de 600 de lei. Observăm că este o greutate ceva mai mare, aproape 300 de grame. Așadar, această minge pare a fi mai grea decât cea de 60 de lei. Aș vrea să vedem cât sar fiecare, așadar o să încerc să le dau drumul simultan și să vedem care sare mai mult și care sare mai puțin. E bine? Ele sunt la fel amândouă? Perfect. Mi s-a părut mie sau sunt la fel? Hai să mai dăm o dată. Deci efectiv doar le dăm drumul. Parcă acum asta mai mult un pic, parcă, și hai ultima dată, ultima dată. Tind să cred că aceasta a sărit mai mult pentru că este mai ușoară, dar voi ați văzut mai bine pe filmare. Așadar, până la urma urmei nu este diferență foarte mare și haideți să vedem cât de bine preluăm cu aceste mingi. Așa cum v-am zis, ne vom testa preluările și alături de mine este un bun prieten, Costin, cu care eu am jucat fotbal în tinerețea mea, ca să zic așa. Cu care testăm prima dată, Costin? Cu cea ieftină. Așa, cu cea de 60 de lei. Hai să vedem. Bună! Bună și asta! Prima dată mai încet. Bun! Puțin după minge, nu te după aia, Costine! Bun! Pregătiți? Wow! Bună, mă! Excelent! Așadar, ca preluări, nu știu ce să zic, asta e clar mult mai ușoară și se simte, dar parcă se lipește mai bine cea galbenă, cea de 600 de lei. Nu ți s-a părut la fel? E calitate. Da, calitatea se simte, exact, exact, se lipește altfel de picior. Am testat greutatea, am testat cum sare fiecare minge, am testat preluările, haideți să trecem la treburi serioase. Vom da lovituri libere în două moduri. Prima dată knuckleball, unde avem și un portar aici pe Marius, un alt prieten foarte bun de-al meu, cu el am învățat să joc FIFA. Așadar, prima metodă a fi knuckleball. Știi ce înseamnă? Dăm tare ca mingea să cadă în poartă. Iar după aceea o să vedeți voi ce vom testa. Bună, a căzut bine, a căzut bine. Da?
După cum vedeți, această minge nu prea coboară, este destul de greu să o șutezi tare. Ca să dai pe poartă, să dai puțin mai încet, pentru că este foarte ușoară. Haideți să vedem cum se descurcă aceasta la knuckleball. Mamă, cum se duce asta, sunteți nebuni? Băi, ce diferență ați văzut? Băi, cum se duce asta, sunteți nebuni? Bă, voi vedeți cum se duce asta? Bă, bune, ați văzut câte șuturi am tras cu aia? Și cu asta doar două șuturi, incredibil. După cum ați văzut, diferență enormă la această minge, se duce extraordinar și coboară bine. Atunci când o lovești cum trebuie, coboară mingea fix cum trebuie, ca să zic așa. Și după ce am dat knuckleball, haideți să vedem și efectul, cum dăm cu efect tot la lovituri libere. Bună! Bună! Să vedem cât efect prinde. Mama, pe unde ai intrat? Bine portat. Băi, le-ai dat forță, jur. S-a văzut și efectul și puțin knuckleball acolo, a coborât bine mingea. Voi da eu din partea asta, fiind dreptat și Costin a dat din stânga. După la următoarea minge ne mutăm iar. Efect! Mamă, deci cu asta trebuie să dai încet ca să dai efect. Dacă dai tare, e pe câmp. S-a dus dinainte! S-a dus golan! Boara de la zici, boară gol! Boară iar, nu se poate! Mamă, da, excelent, se vede că e pe dreptul, fabulos! Dar haideți să vedem cu cea de 600 de lei! Bună! Mamă, cât de bine s-a văzut asta! Bun! Super bine! Nu se poate așa ceva! Diferență enormă! Enormă, ați văzut și voi! Și la mine și la Costin! Și penultima probă, după ce am testat atât knuckleball-ul, cât și efectul, sunt voleurile. Vedem cât de bine putem să lovim mingile și vedem traiectoria mingilor în funcție de voleuri. Ha ha ha!
Bine, bă! Bun, mă, bun! Hai, mă, ți-am dat-o în față! Cred că m-am descurcat mai bine decât Costin cu mingea mai ușoară, mingea de 60 de lei. Hai să vedem cu asta. 600 de lei. Gata? Gata. Bun. Altceva. Altceva acum, vă zic sincer. Altceva. Așa da, așa da. Și ultima. Nope. Și ultima forță, mă vreau forță rău după asta. Ultima, hai. Ceva tare, pe sus. Doamne, unde s-a dus? E mai greu, vă zic sincer, este mult mai greu cu aceasta, pentru că este mai grea, dar traiectoria este clar mult mai bună. Fraților, după aproape 2 ore și ceva de filmat, uitați-vă și voi cum arătăm, dar mai vreau să testez încă o probă pentru fiecare minge, o să testăm toți 3, vom degaja de la 6 metri de acolo de la poartă și să vedem care dă mai departe și cu ce minge. Ho-ho! Mamă, până unde s-a dus, nu cred! La parte, la parte, la parte, la parte, la parte! Aproape de la poartă la poartă, dar uitați-vă și voi! Deci uitați-vă și voi aproape de la poartă la poartă și uitați unde e el acolo. Acum o să dea Tudor. Bună și asta, ia să vedem dacă m-a depășit Mari. Ia asta să vedem. Cred că da, băieți, cred că ne-a depășit. Pentru că bățul nostru e undeva pe acolo și Costin a dat acolo. Bom! Ia să vedem cât dă cu asta. Mamă, cât de tare dă. Mamă, nu cred. Deci uitați-vă și voi din nou de la poartă la poartă aproape. Uitați-vă unde e poarta acolo și el a dat-o fix aici și el este undeva acolo. Slabă, rău asta. Slabă, rău. Uitați-vă unde se oprește mingea și unde e mânina acolo. Asta e mingea mea aici. Costin a dat cu cea galbenă unde este mânina și cu cea albă veniți aici. Așadar, cel mai puternic s-a dus mingea albă. Ok, băieți, aici se termină toate probele pentru testarea celor două mingi și dacă ar fi să ne uităm care e mai murdară, chiar dacă asta e mai albă, tind să cred că asta s-a murdărit mai tare, asta mai scumpă. Probabil e făcută să scumpere alta mai repede, că e mai scumpă. Și uitându-ne în urmă la toate probele de până acum, clar, eu unul personal aș trage concluzia că aceasta este mai bună. Și la lovituri libere, și la voleuri. Chiar dacă nu s-a dus cel mai departe, poți să zici și la putere, am lovit-o mai bine pe asta. Și portarul, cum a simțit portarul? E mai grea asta, într-adevăr. E mai grea, nu? Da. E mai grea. Asta e mai ușor de apărat, automat, e mai ușoară, dai un pumn, dar asta ați văzut cât s-a ferit la voleuri. Așadar, băieți, vă mulțumesc mult de tot pentru că ați acceptat invitația mea. Credeți-mă, dacă nu era Costin să trag eu toate șuturile, era greu. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați acolo tare pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Găsiți și Instagramul băieților în descriere. Până data viitoare, eu am fost Tudor și v-am pupat. Pa, pa!